în cui bează în sufletul lui. Te lepezi de satana, de toate lucrurile lui, de toți slujitorii lui, de toată slujirea lui, de toată trufia lui. Te-ai lepădat de satana, m-am lepădat de satana. Te-ai lepădat de satana, te-ai lepădat de satana. Suflați asupra pruncului, scurtați de ușa. Am unit cu Hristos și cred lui ca unui împărat și Dumnezeu. Zice și voi, cred lui ca unui împărat și Dumnezeu. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, Făcător cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut, nu făcut, cel de înființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a care împărăție nu va avea sfârșit. Și într-o Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcătorul, care din Tatăl purcede, cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul, este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci, într-una sfântă sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez de iertare a păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce să fie. Amin. Și cred lui ca unui împărat și Dumnezeu, ziceți. Cred lui ca unui împărat și Dumnezeu. Și cred lui ca unui împărat și Dumnezeu. Și te închin lui, mă închin Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, trăimea cea de ofință și nedespărțită. Binecuvântat este Dumnezeu care voiește ca toți oamenii să mântuiască la cunoștința adevărului să vină, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe robul tău acesta, Mihail, către luminarea ta cea sfântă și învrednicește pe dânsul de marele dar al Sfântului Botez. Dezbracă-l de omul cel vechi și rănoiește pentru viață de veci, umple-l de puterea Sfântului Duh spre unirea cu Hristos, ca să nu mai fie fiul al trupului, ci fiul al împărăției tale. Cu bunăvoința și cu a născut fiului tău, cu care îl binecuvântat, împreună cu prea Sfântul și bunul și de viață, cătorul tău Duh. Binecuvântată este împărăția a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, a vecilor. Amen. Cu pace Domnului să ne rugăm. Aminuiește. Pentru ca să se simțească apa aceasta, cu puterea, cu lucrarea, cu venirea Sfântului Duh Domnului să ne rugăm. Aminuiește. Pentru ca să trimite arul izbăvirii binecuvântarei Iordanului Domnului să ne rugăm. Luminarea cunoștinței și a dreptei credințe prin venirea Sfântului Duh Domnului să ne rugăm. Să ne împărtași morții și învierii lui Hristos Domnului nostru Domnului să ne rugăm. Să-și păzească haina botez logodirea Duhului neîntinată, fără de prihană până în ziua ce am fi cu Hristos Domnul, până noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu toți sfinții să o pomeni. Slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecii. Că Tu de bunăvoie toate, aducându-ne neființă la ființă, cu purtarea Ta ții fătura, cu purtarea de grijă chiversești lumea. Tu din patru stiași la fătura, cu patru vremuri ai încununat curgerea anului, de tine se cutremură toate putergele, pe tine te laudă soare, te săvește luna. Că n-ai răbdat, Stăpâne, pentru rările mile tale, să vezi neamul omenesc chinuit de diavol. Cel Duhul Tău cel Sfânt, ai sfințit curgele Ioan,
mormântaiului și capitele balaurului care se vedea pe aceasta duc întunecat, rugăm-ne ție, Doamne, să se pogoala și se botează Duh viclean ca și întunecarea gândurilor, tulburarea cugetelor. Că Tu, Stăpâne, a toate arată apa aceasta, apă de izbăvire, apă de sfințenie, curățire trupului și sub dezlegarea legăturilor tale păcatelor, baia de a doua naște noirea Duhului, arde în fire îmbrăcăminte de stricăciune, izvor de viață. Că Tu, Doamne, spălați-vă, curățiți, scoate vicleșugul din sufletele voastre, Tu ne-ai dăruit nouă de s-a doua naște prin apă și prin Duh. Arată-te, Doamne, în apa aceasta și dă acestuia ce se botează să se schimbe prin ea, să se lepede de omul cel veșnic, cade poftele înșelăciunii, se îmbrace în cel nou, care este după chipul zitorului Tău, ca fiind împreună sădit asemănarii morții tale prin botez să facă părtași în viele tale, păzind darul Sfântului Duh, sporind așezământul Harului, să ia plata chemării cel de sus, să numere cu cei întâi născuți în cer, pentru Tine, Doamne, Dumnezeul nostru. Doamne, binecuvintează și unde lemnul acesta, ca să se facă acesta unde de stricăciune, armă dreptății noire sufletului și a trupului. Izgonire de toate lucrurile de volea spre natura tuturor răutăților, pentru cei care se urunge cu credință și vor gusta din el spre slava Ta, au nenăscut Fiului Tău care binecuvântat și preasemit ești. Picioarele Tale, încărările Tale vor merge totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. În numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Binecuvântat ești, Doamne, Dumnezeu atotitor, zvorul bunătății, soarele dreptății, care cel ce era întuneric, l-ai strălucit lumina mântuii prea nezdarea născut Fiului Tău, plecat de voi fără de voie, însuși, Stăpâne prea îndurate. Binecuvântată este lumina Sfinților Tăi, Doamne, totdeauna, acum și pururea. Zisa Domnul Cel ce voiește să vină după mine, să se repede de Sfinților. Pecetea darului Sfântului Duh, amin, pecetea darului Sfântului Duh, amin, pecetea darului Sfântului Duh, amin, pecetea darului Sfântului Duh, amin. Căci Hristos v-a botezat, în Hristos v-ați îmbrăcat, aleluia! Cântare, ce moarte nu mai stăpânește, că ce-a murit păcatul, Tatăl a murit, iar ce viază, viază lui Dumnezeu. Așa și voi să potiți-vă morți păcatului, dar vii pentru Dumnezeu. Din Sfânta Evanghelie de la Sfântul Apostol și Evanghelist Matei citit, la muntele poruncilor Iisus, văzând s-au închinat ei care se îndoisere, apropiindu-se la vorbirilor zicând, dat-o mi s-a toată puterea în cer și pe pământ, drept aceea mergând învățați toate neamurile, botezându-le în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, învățând să păzați tot v-am poruncit vouă, și iată eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul veacului. Amin. Din trup bine alcătuit, ca trupul să slujească sufletul până în cap, pe sală mădulare așezată în el mai multe simțiri, ca nu se împiedice una pe alta și acoperi capul cu peri ca să vadă la schimbarea vremii. Să facă cele bine plăcute ție, Doamne Dumnezeu, prin săvârșirea taină botezului, cu bunătatea Ta, Sfântului, cei ce cred într-o Tine, binecuvintează, Doamne, pruncul acesta, să pogoare peste capul lui binecuvântarea Ta, precum ai binecuvântat pe prorocul Samuel și împăratul David. Binecuvintează, Doamne, capul pruncului acestuia Mihail, prin mâna mea, păcătosul, nevrednicul Tău slujitor.
însoțindu-L pe cu Duhul cel Sfânt, ca sporind cu creșterea și căruntețea bătrâneților, să vadă slava Ta și bunătățile Ierusalimului în toate zilele vieții sale. Al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Botezatul, Te-ai miruit, Tu Te-ai sfințit, Tu Te-ai spălat, Tu Te-ai în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Se tunde pruncului Dumnezeu Mihail, în numele Tatălui, al Fiului și Duh. Amin. Mulți să-ntrăiască, pe dânsii într-o mulți și binecuvântați ani. La mulți ani,